Toată ziua ne mișcăm, lucrăm, umblăm de colo-colo, făcând diferite acțiuni. Oriunde merge corpul în timpul zilei, el doar urmează mintea. Mintea merge înaintea acțiunilor corpului și acțiunilor vorbirii și chiar înaintea lucrărilor care sunt făcute de minte însăși. În modul cel mai practic, ceea ce se întâmplă este că mereu ajungi acolo unde te duce mintea. Mintea îți conduce viața. De aceea, cel mai important lucru este să-ți cunoști mintea ca să poți lucra cu ea și să-ți antrenezi mintea, astfel încât să nu te ducă acolo unde nu vrei să ajungi niciodată, ci acolo unde ești fericit, împăcat și în bunăstare. Acesta este și antrenamentul pe care îl fac eu cu oamenii care lucrează cu mine. Nu uita, mereu ai ajuns exact acolo unde te-a dus mintea